Și bună tuturor, bine reveniți în acest nou video ca să vă arăt cum o să facem să supraviețuim în Minecraft fără să fim un creativ. Așa, începem să spargem lemnul și după aia o să ne ducem în inventar și o să ne facem lemn de ăsta. Să luăm tot lemnul și din lemnul ăsta să ne facem crafting table. Hai bă, așa, facem un crafting table și niște bețe. Atunci, punem crafting table-ul pe jos și o să ne ducem aici la arme și o să ne facem arme. Așa. La o altă sabie. Acum spărgem crafting table-ul. Așa. Și să ne ducem să săpăm. Așa, să săpăm piatra. Să ducem la toporul. Să ne punem așa. Și o să ne ducem să săpăm piatra, ca după aia, stați un pic să văd, și după aia o să ne, bă, iron, dar până spargă asta, așa, am dat, nu, stai bă, sau iaca. Se duce în sus, o să punem crafting table-ul. Nu, stai bă, că am terminat bețele. Să facem 8 bețe și cu astea 8 bețe să facem chestii pentru supraviețuirea pe Minecraft. Stai bă, trebuie să am altă piatră. Așa. Stați. Bă, unde am pus pickaxe-ul? Pickaxe. Deja l-am făcut ăsta. Așa, ne ducem să luăm altă piatră. Asta, altă piatră. Să facem alte utensile. Așa, să ducem sus. Stați, așa. Stați un pic, trebuie să fac o chestie. Așa. Acum o să spargem crafting table-ul. Stați un pic să văd ce pot să fac. Să-mi fac topor. Așa. Și așa. Nu mai am. Așa. Nu vreau să mă duc la întuneric. Să omorâm porcul ăla. Stai bă. Trebuie să-mi fac sabie. Sabie. Pun aici și îmi fac o sabie de piatră. Mori, porcule! Porcule, mori! Așa. În acest episod o să mai facem și încă o chestie. După aia o să-i cer lui Cristian Gaming, dacă vrea să se joace. Și așa o să mai facem și alt episod care o să se numească Îmi place să mă joc Minecraft.
După aia mă duc să-l chem și scuzați dacă în celălalt episod am zis că vă arăt cum să faceți, să luați un cal, dar după aia nu v-am mai făcut după aia nu vi-am arătat. Și dacă v-am zis că ne ducem în Ender și dacă n-am făcut, scuzați iar. Și o să ne ducem în episodul care o să iasă mâine sau încă azi. Stai bă că e un creeper. Ești bă creeperle. Da! Nu? Am murit.